Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Vreau să văd pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire în situația la care tu te gândești. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană. Poți să alegi un număr pentru o situație, un număr pentru o altă situație. Și de asemenea poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra galbenă. Începem cu numărul 1, piatra albastră. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație de tarot, Cristina Zurba, care îmi poartă numele. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă. Hai să vedem despre ce e vorba, ce spune tarotul pentru tine. A început citirea. Bun, se pare aici că aștept să te întâlnești cu cineva. Sau văd aici o persoană misterioasă, o persoană secretoasă care, nu știu, ar vrea să se vadă cu tine, da? Sau care ar vrea să te întâlnească. Unii parcă vă pregătiți aici de o petrecere sau de o întâlnire cu un prieten. Da? Văd aici că te uiți foarte mult spre viitor, da? Sau poate spionezi pe cineva, vrei să știi mai multe lucruri despre o persoană. Pentru tine avem cartea asta care înseamnă un moment în care ceva se dărâmă, ceva se rupe. Da? Poate ești într-un moment în care ai o perioadă aglomerată, ai foarte multe lucruri pe cap. Poate să însemne și o perioadă în care ești mai nervos sau mai nervoasă. Da? Parcă nimeni și nimic nu-ți stă în cale, dărâmi tot, rupi tot. Hai să vedem despre ce este vorba. Gelozie. Cineva e gelos, da? Poate ești gelos, geloasă. E ca și cum dintr-o rupere, da? Dintr-un moment tensionat, un moment ciudat pe care l-ai trăit sau care îl trăiești, poate să fie o durere mare. Deci tu din durerea aia aici vrei să-ți realizezi un vis, o dorință. Și asta e foarte bine, da? Pentru că atunci când suntem răniți, cel mai bine este să ne folosim energia aia ca să construim un imperiu, nu să aruncăm cu noroi în celălalt sau în persoanele implicate în poveste. Da? Pentru casa ta văd o persoană care e tristă, da? Se uită spre trecut. Poate ai legătură cu un bărbat care a pierdut pe cineva sau un bărbat care a pierdut o afacere, o relație. Poate să fie vorba și despre o persoană mai melancolică aici, care ți intră în casă sau care e în apropierea casei tale. Hai să vedem pentru casă. E cineva care vrea să te revadă. Poate este o rudă de la distanță care vrea să te revadă. Poate aici să fie vorba despre cineva care vrea să-ți vină în vizită. Sau, pentru alții, poate să fie vorba despre cineva căruia îi este dor de tine. Da? În curând, văd o bucurie mare pentru tine, o realizare, poate un moment în care te simți apreciat, te simți iubit. Unii puteți să intrați în contact cu o persoană care este foarte apreciată în societate, este o persoană pe care o respectați foarte mult. Da? Hai să vedem despre ce e vorba. Cununie, relație, nu știu, te întâlnești cu cineva și petreci, te simți bine. În curând văd aici și o veste bună pe care o primești în legătură cu un cuplu sau în legătură cu un contract. Dragoste sinceră, musafiri, deci cineva aici care totuși vrea să se apropie de tine, cineva care totuși
dorește, da, un moment de apropiere. Să mai vedem. O bucurie mică în curând. Nu. Uite, în curând, tu aici ai parte de o surpriză, da? Care are legătură cu cineva care vrea să te revadă sau cineva care ține la tine, cineva care are sentimente față de tine. În viitor, văd aici o persoană blocată, da? Deci cineva care e blocat în niște activități sau poate să însemne un blocaj într-o activitate pe care ți-ai propus-o, da? Ți-ai propus să te duci la magazin și nu știu, e blocat liftul sau chestiuni de genul acesta, da? Poți să ai legătură și cu o persoană care, nu știu, se simte ca un prizonier sau se simte ca în închisoare undeva anume. Hai să vedem ce e cu prizonierul ăsta. O veste rea și o pagubă. Aici în viitor poți să afli de cineva că are parte de o pierdere. O pierdere. Ce nu știi tu? Un inamic. Cineva care e la furat. Cineva care fuge de tine sau cineva care nu are intenții bune. Ia să vedem noi ce e cu inamicul ăsta. Este o persoană care stă în altă casă față de tine sau este o persoană care are niște probleme aici legate de o instituție. E ca și cum cineva fuge dintr-un loc pentru a se vedea cu tine. Poate tu nu știi despre faptul că cineva s-a întâlnit cu un prieten sau s-a întâlnit cu altcineva și au avut o discuție aici despre care tu încă nu știi. Și tu nu știi și despre o surpriză plăcută, da? Pe care persoana asta a avut-o sau o are. Pe neașteptate, o persoană fidelă, un prieten sincer, cineva care ți este alături și care te apără, care te păzește. Pe neașteptate, uite, este cineva care îți spune despre o supărare pe care o are. Văd aici din nou acest bărbat matur pe care l-am văzut în casa ta. Deci poate este vorba despre persoana asta care e foarte apropiată de inima ta, da? Și care trece printr-o schimbare mare. Și ce o să te mire? Speranța cuiva. Deci o să te mire faptul că cineva totuși are aici o speranță în suflet. Sau poate să te surprindă o veste care apare de la distanță. Hai să vedem ce o să te mire. Uite, deci aici ești lăudat, onorat și o boală, da? Aici o să te mire o veste bună pe care o primești în legătură cu zona sănătății. Deci tu speri la ceva, îți dorești să vindești ceva, îți dorești să rezolvi ceva și atunci răspunsul este pozitiv. Da? Pozitiv. O invitație aici, mai văd eu. Și e ca și cum sper să se rezolve ceva și aici cu adevărat da, se rezolvă. Hai să vedem ce zic și îngerii romantici. Și că această persoană este cea aleasă. Cei singuri, vi se spune să vă bucurați de fiecare moment. Acum, da? Acum, să lăsați
căutarea partenerului perfect deoparte, momentan. Iar cei aflați într-o relație, vi se zice să vă bucurați de ceea ce aveți acum, în acest moment, cu partenerul. Și avem așa, să te bucuri de moment și din nou, uite, că renunță la fosta iubire. Fie cineva trebuie să lase aici trecutul în urmă, fie este vorba despre o șansă care apare și care te ajută să lași ceva în urma ta. Vreau să văd totuși ce nu știi tu aici, ce-i cu inamicul ăsta. Este o persoană persoană timidă, cineva lipsită de putere, poate este o persoană care nu are energie, da? Și care se află într-o perioadă de sfârșit. Deci, cineva aici a primit o veste despre un sfârșit rapid. Și tu nu știi chestia asta și a rămas puțin supărat sau supărată. Să vedem pe neașteptate ce e cu prietenul ăsta. Pe neașteptate primești o veste pe internet sau un mesaj, un apel telefonic în legătură cu prietenul ăsta și este și o veste cu succes. Cu succes. Și pe neașteptate aici afli despre un succes, cu toate că, așa cum am zis, persoana asta e puțin supărată. Sau pe neașteptate cineva te susține foarte mult în ceea ce vrei tu să faci. Și ce o să te mire? Un mesaj, un apel telefonic, o rezolvare care apare de pe zona de online, dar și o dorință de eliberare a cuiva. Parcă apare o nouă persoană. Deci tu speri foarte mult să primești o invitație, să primești un mesaj, să primești o veste și surpriza este că vestea asta apare mai repede decât te aștepți și surpriza este că e o veste foarte bună, e o rezolvare ca prin minune, aș zice eu, numărul 1. Deci e o rezolvare ca prin minune, că tu speri aici la ceva și lucrul ăsta se rezolvă. Poate te ajută și un bărbat brunet. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă doriți o astfel de analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând cu drag pe aplicația care îmi poartă numele. Aveți link în primul comentariu, este disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android, aveți și site-ul oficial cristinazurba.com, deci vă invit cu mare drag acolo oricând aveți nevoie de o ghidare. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, mesaje, ce trebuie să știți. Mesaje. Numărul 2. Bun. Au ieșit două cărți. Văd aici un bărbat care are niște probleme de sănătate sau care are niște probleme cu niște acte. Parcă persoana asta are o problemă, nu știu, minte în continuu sau parcă este o persoană care nu prea știe ce vrea. Da? Parcă fuge de undeva și vine către tine. Da? Dar e o persoană aici puțin disperată, văd eu. Cineva care caută răspunsuri prin toate direcțiile.
Poate, nu știu, vrea să-și vindece sufletul, poate citește, se uită la documentare, nu știu, e o persoană aici, repet, care are niște probleme destul de mari. Acum, pentru tine, parcă, nu știu, ești într-o petrecere continuă, ești într-o bucurie continuă, te bucuri de viață sau pur și simplu găsești tu bucurie în orice. Aștepți o petrecere sau vrei să mergi la o întâlnire cu niște prieteni, cu niște vecini. Ce mai văd aici pentru numărul 2, că e ca și cum se menține aici o prietenie de mult timp, se menține o stare bună de spirit de mult timp. Foarte ciudat, dar pentru unii mai văd și un fel de triunghi amoros. Poate mai e cineva în jurul tău care ți-a atras atenția. Hai să vedem. O scrisoare. O scrisoare și noutăți plăcute. Na. Aici, uite, primești o veste bună în legătură cu o ședință sau primești o veste bună în legătură cu o petrecere. Petrecerea, uite, poate să însemne și că te vezi cu o persoană apropiată sufletului tău, adică un prieten, cineva din familie, persoana iubită. Te vezi aici cu o persoană și petreceți timp împreună de calitate. Vă relaxați, vă simțiți bine. Pentru casă, uite, avem o persoană bună, este un prieten care ți este alături, poate cineva care stă în apropierea casei tale. Este o persoană care probabil e de mult timp în viața ta, dar ce mai văd aici este că, nu știu, ești o persoană familistă sau persoana de care ai întrebat tu e o persoană fidelă, familistă, stabilă. Hai să vedem. Ești cineva care îți vine în casă, uite. Sau o persoană care îți păzește casa. Poate stai de mult timp într-un loc și te gândești să te muți, asta mai văd, da? Ia uite. E cineva aici care stă lângă tine indiferent de vreme, da? Indiferent dacă e ceartă, dacă e o energie bună, indiferent de situație. Dar mai văd și pe cineva care parcă nu vrea să plece dintr-un loc. În curând, o speranță mare pe care o ai sau o legătură cu o persoană care este foarte pozitivă, cineva care îți dă speranță, cineva care te încurajează. Hai să vedem ce e cu speranța. Are legătură cu o sumă de bani. Deci poate îți intră niște bani. Sau intri în contact cu o persoană care este stabilă din punct de vedere financiar. Și uite, iar boală. Cartea asta a apărut și la baza pachetului. Da? Și în curând, văd aici că apare o rezolvare a unei probleme de sănătate, a unei probleme financiare. Poate are legătură și cu o lipsă de încredere în tine, da? Care, uite, în viitorul apropiat și că s-ar putea rezolva. Da? Prin iubire, prin dragoste. În viitor, văd aici un moment eliberator, o transformare care apare, o schimbare. Și hai să vedem despre ce este vorba. Piedici și lacrimi. Deci, în viitor, eu văd că te eliberezi dintr-o situație blocată, da? Dintr-o situație în care ai plâns sau ai suferit. Mai văd aici că cineva își poate exprima în viitor față de tine sentimentele, emoțiile sau îți poate povesti despre ceva anume. Ce nu știi tu, o reuniune, deci două persoane care s-au întâlnit sau două persoane care se întâlnesc. Poate avea legătură și cu un cuplu din viața ta. Să vedem ce e cu reuniunea asta aici. Ce nu știi.
O reuniune, uite, o întâlnire a unui cuplu, e clar, pentru că avem cununie, relație, o zi plăcută și o veste onorabilă. Dacă urmează să te întâlnești cu cineva, atunci să știi că persoana asta abia așteaptă să se întâlnească cu tine și vrea să-ți dea o veste extraordinar de bună. Dar pentru alții, parcă nu știți despre o întâlnire pe care cineva a avut-o undeva pe la amiază, la o zi mare sau la o zi sfântă și în cadrul acestei întâlniri s-a luat o hotărâre importantă. Și e posibil din acest motiv să-mi apară mie blocajul ăsta aici, piedicile astea. Da? Dar poate să fie și invers, adică cineva care, din ce văd eu, vrea să se vadă cu tine și vrea să zică despre o veste care te va elibera, uite, de lacrimile astea, de supărarea asta. Pe neașteptate, un sfârșit, da? Este o carte care vorbește despre un final. Se închide o relație, se închide un proiect. Hai să vedem. Ești lăudat, onorat, un bărbat tânăr și o veste despre un final. Deci pe neașteptate aici tu primești o veste despre un sfârșit și sfârșitul ăsta are legătură cu un bărbat mai tânăr sau cu o persoană care are un aspect fizic mai tânăr. Da? Finalizezi o situație, da? Uite, care este în favoarea ta. Și mai văd un bărbat mai în vârstă care se bucură pentru tine sau pentru situația asta. Și ce o să te mire? Un mesaj pe care îl primești, o veste. Hai să vedem. Sau cineva care vorbește mult, cineva care duce vorba dintr-o parte în alta, mai poate să fie. Asta o să te mire, da? Hai să clarificăm. Deci o veste care apare, e cu noroc vestea și are legătură cu un proces și o judecată. Deci fie este o veste bună legată de zona juridică, fie este vorba despre o decizie importantă pe care cineva a luat-o sau pe care cineva o ia. Pentru că ți-am zis, aici este o întâlnire cu adevărat despre care tu nu știi și probabil în cadrul acestei întâlniri se hotărăște ceva. Pentru că, uite, e cu bucurie mare pentru tine. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Avem așa, decepție, cineva poartă o mască falsă în relația asta sau în situația aceasta. Avem aici un copil și că iubirea ta începe să fie afectată de către un copil. Acum, fie că vă ocupați prea mult de copil, fie este lipsa unui copil, fie este copilul tău, copilul lui sau pentru alții poate discutăm despre un mod imatur prin care cineva acționează. Și am aici o carte, că este în siguranță pentru tine să iubești. Deschide-ți inima, oferă și primește cea mai mare energie dintre toate. Da? Aici poate să apară o împăcare, da, de care auzi. Hai să vedem despre ce e vorba aici, cu ce nu știi tu, ce e cu reuniunea asta, ce se întâmplă. Este vorba despre un suflet pereche, da, sau o relație care durează de mult timp, parcă e un cuplu, și care, nu știu, discută în legătură cu o alegere. Cineva care are de făcut o alegere. Ori între două persoane, două locuri de muncă, două locații în care trebuie să se afle. Aici sunt și niște discuții despre care tu nu știi în cadrul acestei reuniuni, legate de familie, legate de un grup de oameni. Na. Hai să vedem pe neașteptate ce cu vestea asta de final, că aici se hotărăște ceva foarte puternic. Un sfârșit, uite, legat de un copil sau legat de
o persoană cu un aspect fizic mai tânăr. E un sfârșit și e un nou început, dar e ceva ce se termină foarte rapid. Pe neașteptate. Uite, este o veste de la cineva de la muncă. Un coleg, poate, cineva, uite, poate să fie un bărbat brunet. Care trece printr-o schimbare. Și ce o să te mire? Să vedem ce-i cu mesajul ăsta care e cu proces, cu judecată, cu hotărâre. Și cu mesajul ăsta. Uite, un mesaj pe care îl primești, da? Care are legătură cu o șansă, cu un destin, ceva ce așa trebuie să fie și are legătură cu o relație deschisă, da? Sau o relație în care nu sunt angajamente, cineva care rămâne singur sau cineva care se eliberează dintr-un compromis. Da, unii puteți să aflați de o separare aici. Și fie vestea asta îți vine de la cineva care îți vine în vizită și îți spune, fie are legătură cu familia ta, cu casa ta. Sau este o veste importantă pentru sufletul tău. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uita că dacă dorești o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele Cristina Zurba. Ai link în primul comentariu, e disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai și site-ul oficial cristinazurba.com. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.